Dacă vine vorba de iubire și vrem să avem iubire, înseamnă că avem nevoie de un... De un balon, bravo! Avem nevoie de un balon. Practic, vorbim despre cele două capete care se vor uni. Ca să înțelegeți, eu chiar o să vă explic cum se face iubirea din balon, da? E atât de simplu. Unim cele două capete, da? Le legăm mare și plină de atenție. Corect? Bun. Da? Să ne conducem un pic aici, să lucrăm ca într-o echipă, da? Bun. Practic, trebuie să găsim jumătatea perfectă. E, odată găsită jumătatea perfectă, tindem către o mișcare. Mai întâi în jos, apoi în sus, și mișcarea asta trebuie să o repetăm de mai multe ori, ca inima să funcționeze. Da? Jos, sus, jos, sus, ne întoarcem pe lateral, și între cele două jumătăți intervine o forță din fizică, știință cu radici. Este forța A. Atât am spus. Ok? Bun. Trebuie să aplicăm această forță până când treburile încep să scârție. Atenție scârție. Mă vezi foarte serios. Scârție. Între cele două jumătăți se creează acel sentiment profund, iubire despre care tot discutam. Ei, după acest proces, avem nevoie de un proces de relaxare. Eu personal prefer masaj, da? Am spus Asta. El a venit acolo ca să-și întâlnească iubita.
să s-a îmbrățit de oameni fată. A văzut-o pe? Julieta. Corect! Și ce-a făcut când a văzut-o pe Julieta? S-a văzut din fantastic. N-a și zis. Și apoi ce-a făcut? Și jumătate.
Bahagian superior în această emisiune vom afla pe cât timp sunt împreună noi. Cum vă numiți voi? Elena și Dorin. Vezi Dorin? Elena. Ești Elena. Și el este? Dorin. Cezar. Dorin. Dorin. Dorin? Mă bucur să te cunosc. De cât timp sunteți împreună, Dorin? Un an. Un an? E bine? Da. Bravo! Încă un an! Și împreună, suntem împreună de 3 ani și jumătate, 3 ani, 6 ani, 7 ani! Suntem de 7 ani împreună! Și eu sunt împreună cu mine de foarte mulți ani, credeți-mă pe cuvânt! Foarte. Dragii mei, am pregătit un joc foarte... Hai să-i spunem catch. Pentru acest joculeț, fiecare dintre domni, va trebui să va avea unul la dispoziție să gândească, și tu, da, să gândească o declarație de dragoste pentru sufletul pereche, pornind sau să conțină câteva cuvinte cheie pe care cineva din public o să vedea. Ce ziceți? De acord? Încercăm? Hai să încercăm. Cine vrea să fie primul? Ei? De acolo. Da? Am să aleg eu? Am să închid ochii? Voi. Bun. Ești pregătit, da? Bun, eu am să aleg 3 cuvinte din sală. Pe baza acestor cuvinte va trebui să vei avea o minută la dispoziție să te gândești la o declarație de dragoste pentru ea. Ok? Bun, hai să trec un pic de mensală. Spune un cuvânt. Inimă. Inimă, ține minte, inimă. Nu, fără tăia. Cuvânt, haide. Dragoste. Dar ceva mai caragios, ceva mai amuzant, să-i dăm un pic de lucru. Că inimă și dragoste se foarte leagă între ele. Și? Acadea. Inimă, dragoste și acadea. Bun. Ai un minut la dispoziție. Te am să pornesc. Așa. Între timp, eu am să caut cuvintele pentru următoare echipă. De acord? Bun. Sunteți veterani. Pare rău. Sunteți veterani. Așa. Bun. Doamnelor și domnilor, pentru veteranii noștri de 3 ani împreună trebuie să găsim 3 cuvinte amuzante și interesante pe baza cărora domnișorul să cupească o declarație de dragoste foarte frumoasă. Spune un cuvânt interesant? Ciorbă de burtă. Ciorbă de burtă, ok. O să luăm ca fiind un grup de cuvinte cu un cuvânt, da? Ciorbă de burtă, bun. Deși am stat acoală, pentru o cap de piramidă să ajungă la inima ta, promit că te voi iubi pe te întâlnirea. Bravo! Bravo! Super! Așa, dragii mei, nu am de ales. Vrem să vă ascultăm, vrem să-i ascultăm. Nu vă vrem să-i ascultăm? N-ați dormit azi, mamă, așa-i? Vreți să facă ea declarația la locul tău? Poliție? Poliție? Pelican? Și... Au! Poliție, pelican și bărba. Hai să ne gândim împreună, da? Nino, Nino! Poliția pe stradă. S-ar putea ca ea să mă vadă. Deasupra coară un pelican, în fiecare zi, te vază. Iubirea nu necesită cuvinte de foarte multe ori. Și de cele mai multe ori, un gest înseamnă cât o mie de cuvinte, corect? Sunt
convins că o îmbrățișare îi înseamnă mai mult decât o declarație de dragoste creată de niște cuvinte adesea de acolo. De acord? Hai să înseamnă îmbrățișare sinceră! Hai să-i aplaudăm tare, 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 dar nu plecați de aici, nu plecați de aici, pentru că, avem și niște surprize! Da, da, da! Ați știut asta, nu? Ce faceți voi de 4 ani de trecut? Și ce mai faceți? Voi nu mâncați, nu? E doar să investi, nu mănânc, că nu fac nimic altceva. E de 4 ani, doar să investi. Bun. Dragul nostru magician. Avem aici tineri îndrăgostiți care de 4 ani să investi. Frumos, nu-i așa? Mulțumim! Te rog frumos, ca prin magie, să le dăm un simbol al dragostei lor. Cum îi numim? Hai să-i numim... Nu, lasă, hai să-i numim Bombonica și Bombonel. De acord? Nu? Acum, îi lăsăm pe ei să-și aleagă. Da? Bun. Hai să vedem. Cum ați vrea să marcați acest simbol? Steluță. Nu? Atunci de la steluță. Ați mă gândit? Cum ai fi? Alex și Mădălina. Se pare foarte frumos Alex și Mădălina. Cum e la steluță sau Alex și Mădălina? Deci, până la urmă, cum a rămas? Alex și Mădălina? Serios? Așa e, dacă îți place steluță. Da, a fost mai disem două către steluță, întotdeauna. Alex și Mădălina? Prin puterea dată mie, vă declar... Dar stai puțin, e pe procedura. Hai, stop. Domnișoară, tot acel proces când am avut de cuvinte, da? Da. Bine, da? Da. Vă declar căsătoriți! Cine romantică pentru voi? Felicitări!
mai am aici încă o surpriză. Este un voucher pentru spa. Ia spune, cum ai putut să le fac așa eu cu câștigătorii? Hai să le spunem o întrebare. Perfect, pune-le tu o întrebare și tu de ce îi spui dăm acest voucher pentru botanista spa? Hai să vedem o întrebare care să fie legată de iubire, da? Bun, va fi sub forma unui mici chicitor. O mare, mare, mare regină din trecut, da? A unui mare imperiu. Odată cu portul, vine și o responsabilitate. Știți care este? Și trebuie să vă împărțiți cu noi. Măcar cu mine. O zi. Deci am o șansă. Mai am o șansă. Felicitări. Bun. A doua echipă, vă spuneți chestii. Cum ați reușit? Cum vă simțiți? Totul pentru iubire, totul pentru iubire, s-ar fi întâmplat din dragoste. Bun, cine dintre voi avem o surpriză foarte, foarte dulce, hai la și ce ar trebui? Și voi nu trebuie să le dați acea responsabilitate care vine o dată pentru dulceața. Mie îmi place dulceața. Și voi îmi place. Mai ales mierea, lapte. Pentru că totul este lapte și miere. Bun. Veteranii noștri, 3 ani, după 3 ani, pe locul 3, ai reușit să bateți un balon. Cum? Prin magia iubirii. Toată lumea prin magia iubirii, dar nimeni n-a venit spate la spate. Și totul s-a întâmplat prin magia iubirii. Nimeni. Bun. Închideți ochii. Deschideți ochii și... Wow! Haideți să-i aplaudăm! Tare, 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 tare! Merge și aplaudăm! Bravo! Bravo! Voi știți care este responsabilitatea ce vine o dată cu tot? Ne împărțiți, măcar cu mine! Magicianul este acolo! Da! Vrei și tu tot? Nu! El nu, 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 că tot! Bun, felicitări! Bă, dar îți mai trebuie mai rămâneți aproape. S-a terminat. Pa, pa!